Bine v-am regăsit la încă un episod din vlogul lui Comnoiu. Astăzi vom vorbi despre ce părere au băieții despre fete. În primul rând, netul și televiziunile, revistele, mall-urile, showbiz-urile și orice amărât de concurs ridică în slăb fetele cu picioarele lungi, cu busul robust, cu 90-60-90. Sunt lăudate doar fetele superbe, eclozionând în subconștientul lumii că cele ce nu sunt după acest etalon sunt cumva de second hand. Și datorită trendului exagerat, etalat virtual ori vizual, o mulțime de fete care ies din șabloanele medii se apucă să facă foamea, să tragă de fiare, să alerge pe bandă, să-și pună implanturi, botox, să se prăjească în solare, să suporte lifting-uri sau alte anomalii, nici nu mai știu ce mai sunt, numai pentru că vor și ele să fie băgate în seamă. Dacă stăm de vorbă cu adolescenții și vă rog să-i provocați, auzim că fetele superbe și perfecte nu sunt doar fotomodele, nu sunt doar cele de pe coperta revistei, mai ales că acelea sunt greu de întreținut și vezi de treabă că sunt și greu de ținut. Tinerii noștri români și nu doar ei spun că se vor îndrăgosti și de fetele drăguțe, dar lipsite de strălucire din vecini, și de cele simple de la ei din casă, dar și de cele binevoitoare din sat sau din bloc, pe care nimeni nu le poate urât, și de cele bune de la sport, alea băiețoase. Băieții caută fete frumoase dincolo de imaginea stereotipă a unui body atrăgător. Majoritatea dezaprobă fetele ce au ca standard să devină star, iar 99% caută o fată reală, cu carne și oase, vorba lor. Ei sunt interesați de persoană, nu de tipa care dă bine în bikini. Unii băieți nu apreciază deloc fetele slabe. Ce vreți, să le rup? Dar nici pe cele durdulii, ca damingenele. Băieții caută fete frumoase dincolo de imaginea stereotipă a unui body atrăgător. Majoritatea dezaprobă fetele ce au ca standard să devină star, iar 99% caută o fată reală, în carne și oase, cum spun băieții. Ei sunt interesați de persoană, nu de tipa ce dă bine în bikini. Wow! Unii băieți nu apreciază deloc fetele slabe. Spune ei ce vreți, să le rup, dar nici de alea grase și durdulii ca damingenele. Că asta înseamnă că fetele nu se îngrijesc. În timp ce se pune prea mare accent pe atracția fizică, se pare că biserica a exagerat cu direcția opusă. Printre creștini e delicat să vorbești despre exterior, lor plăcându-le să audă că Dumnezeu nu caută la fața omului, ci la inima acestuia. Așa cred de obicei multe fete și le-ar place să creadă și băieții. Doar ce e în suflet e important. Astfel se derapează către credința că exteriorul nu contează. Ceea ce este greșit. Băieții fug de fetele care arată ca fefeleaga, chiar dacă ar avea sufletul de aur. Pe stradă ei nu ies de mână cu interiorul. Fetele care nu se îngrijesc de exterior au o părere proastă despre ele, domn profesor, spunea un băiat. Deci băieții vor aprecia pe cele ce se străduie și se arate bine, pentru că înfățișarea spune despre felul cum te vezi pe tine însuți, spune un alt băiat. Am văzut că băieții nu sunt topiți după fetele extremiste, și nici atât după emo sau hipsteri. Nu sunt încântați după cele ce se tencuiesc cu kilograme de machiaj, bronz artificial și unghii false, șuvițe artificiale sau mușchi de Rambo. Unii cred că fetele exagerează cu statul în fața oglinzii, vor să pară atrăgătoare și să sucească mințile băieților și să-i vrăjească și apoi să-i respingă. Fetelor, nu vă jucați cu flirtul, pentru că este păcat și plata păcatului este moartea. Mamă cât iubesc cuvântul ăsta și de fapt fraza asta. E atât de faină, plata păcatului e moartea, așa că dacă vă jucați cu noi, adios. Băieții sunt căutători de fete cu personalitate. Sunt destule tipe frumoase ce ți-au mințile, dar îngrozitori de tâmpe. Îi sfătuiesc să nu fie nici exagerați ca un coleg de-al meu, care a renunțat la o căsătorie pentru că fata a încurcat un verset din Efeseni cu unul din Galateni și nu a știut cine a scris călătoria creștinului. I-a reproșat enervat: băiete, te căsătorești cu o fată, nu cu Apocalipsa, dă. Bine, totuși nu m-a ascultat. Totuși, fetelor, băieții vor să fiți deștepte și numai băieții și Dumnezeu vrea la fel. Deci se pare că spun o perlă, știu sigur că băieții nu apreciază nici fetele care sunt cucerite ușor. Fetelor, în cetățile greu de cucerit nu intră oricine, numai cele fără porți sunt călcate în picioare de orice berbec. Și nu uitați, nu sunteți cetăți, ci temple, și știți voi templele cui sunteți. Așadar, fetelor, fugiți de orice flirt. Și nu doar de el, ci și de curvie în mod special. Pentru că în ultima vreme cum se face că am văzut atâtea fete care au, wow, o atitudine și o clasă. Aș fugi în partea aia. Sau în aia. În partea aia că e mai, da. Ok, fetelor, nu apelați niciodată la tații voștri pentru a le cere părerea despre cum arătați. Ei vă iubesc prea mult și o să oculească adevărul doar ca să nu vă rănească. Iar kilogramele în plus vi le spune cântarul, așadar cântarul ar putea să vă fie un prieten foarte bun. Nu vă încredeți niciodată în alte fete când e vorba de pantofii care nu se asortează cu cureaua. Uneori, să știți că fetele vă iau în râs, doar ca să fie ele un pic cu un pas, doi mai presus decât voi. Da, și în ultimul rând,
Dragile mele fete, nu încercați să arătați ca Barbie, pentru că Dumnezeu nu v-a făcut păpuși, v-a făcut fete. Wow! Nu veți sta toată ziua în vitrină, căutați să vă sfătuiți în problemele de lucru cu mamele sau cu femei mature și de încredere. Vor face o evaluare mai realistă. La urma urmei, El o iubește dincolo de toate imperfecțiunile noastre. Așadar, orice ați avea, orice imperfecțiune de fapt ați avea, să știți că acolo în sus este cineva care de fapt El v-a creat și care vă acceptă exact așa cum sunteți. Bune, rele, urâte, frumoase, grase, slabe, pentru că sunteți creația Lui. Așadar, dacă băieții nu vă apreciază sau băieții vă resping, băieții vă jignesc, nu uitați că El niciodată nu o să facă asta. Vă mulțumesc pentru atenție și vă mulțumesc pentru că ați privit acest episod din vlogul lui Covnoiu. Sper să revin cât de curând posibil cu un alt episod. Chiar nu știu, pentru că mereu sunt ocupat sau mereu aici plouă și nu pot să merg tot echipamentul afară să filmez, în casă nu pot să filmez. E foarte greu pentru mine. În orice caz, vă mulțumesc încă o dată pentru atenție și vă doresc o zi cât mai plăcută. Ciao!